Deci, ești interesat să ai poze de genul? Atunci bine te-am găsit, mă numesc Aurel Andrei, fac fotografie de 3 ani, folosesc un DSLR Canon 800D, care este camera cu care filmez în momentul acesta. Am început să fac ședințe foto. Asta ce înseamnă? Nu înseamnă numai ședințe foto stil portret, adică fotografii personale numai cu tine. Asta poate însemna și product fotografie, adică voi veni și îți voi fotografia produsul. Poate însemna doar să vin să fac anumite poze stil panoramice, de peisaje. Ar putea însemna doar să-ți fac fotografii când faci sport. Sau poate fotografii cu mâncare, poate fotografii cu animale. Asta depinde foarte mult de ce poze ai nevoie, ce poze dorești să îți fac. Tot ce pot să spun este că sunt dedicat să-ți ofer cea mai bună calitate pe care o pot obține din fotografiile pe care le fac. Dacă ești interesat, nu ezita să mă contactezi. Am lăsat în descriere tot ce ai nevoie pentru a mă contacta. Mulțumesc că mi-ai urmărit. Ne vom vedea la o ședință foto dacă ești dispus și o zi bună!